Astăzi, noi o să retragem salariul meu câștigat în timp de o lună cu ajutorul cartelei NXPay, care este transmisă de companie prin poștă, în așa plic. Introducem cardul. Legem limba, pinul, ridicarea numerarului, altă sumă. Noi o să retragem câte 5.000 de lei. Ok. Dorim check? Da. Așteptăm banii. Îmi place cum sună. Poftim banii. Poftim check-ul. Mai departe, asta nu e tot. Ridicarea. Altă sumă. 5.000 de lei. Ok. Da. Problema e că bancomatul nu are posibilitate să elibereze o sumă mare. Noi retragem parțial. Parțial câte 5.000 de lei. Banii, check-ul, cardul, ridicarea, altă sumă, iar 5.000 de lei scoatem, ok, check. Așa, check-ul și banii. Și check-ul. Introducem iar cardul. Altă sumă, 2.000 de lei. Ok. Da. Eu am transferat pe cont de carte NXPay 1.300 de dolari. Noi astăzi scoatem 17.000 de dolari. Asta iese 1.250 de dolari, aproximativ, în dolari. Check-ul, poftim banii, poftim check-ul. Îmi place cum arată check-urile. Dați fiecare check, eu să vă arăt. Și sumă, 5.000 de lei. Vă mulțumim. Asta e a patrulea check cu 2.000 de lei. Asta 5.000 de lei. Este 5.000 de lei. Total 17.000 de lei. Toți care sunt interesați să facă așa bani pe internet, puteți să mă contactați pe datele mele descrise mai jos.